Suntem în Malezia! Mamă, deci dacă nu mi-a făcut la nervi. De când am venit, eu nu îmi dau seama cum arată malezienii. Deci ce mi se pare mie ciudat e că găsești monoglutamat de sodiu la pungă. Salut! Astăzi plecăm din Sri Lanka. E ultima noastră dimineață aici. Suntem la cazare. În ultimele 2 zile ne-am luat o cazare foarte aproape de aeroport, ca să nu avem emoții că întârziem, că traversăm Colombo și e trafic. Da, să ne trezim de dimineață, pentru că avionul e la 10:40. Și am stat aici în ultimele 2 zile, iar acum, în dimineața asta, mergem la aeroport. Și cam asta a fost, aici se încheie cele 3 luni în Sri Lanka. Da, și o să avem un zbor de aproape 4 ore înspre Malaysia. Două ore jumate mai târziu, suntem la poarta de îmbarcare. Uite, acum avem o oră până a trebui să decolăm. Și a fost un control la intrare în aeroport. Deci nu te lasă să intri în aeroport dacă nu ai biletul. După ce am intrat, după ce ne-au scanat odată, ne-au mai scanat încă o dată aici, exact la poartă. Da, deci ca să Nu ne-am intri... mai așteptat, adică am zis că dacă am trecut de zona de duty free-uri și restaurante, am zis că nu ne mai scanează încă o dată. Dar aici, lângă poartă, e controlul ăla mai strict, cu unde trebuie să scoți toată aparatura, laptopuri și ce mai ai. Inclusiv să te descalzi. Da. Strigat la noi imediat că era să trecem pe poartă fără să ne descalțăm și nu ne-am așteptat, adică nu am luat în calcul ideea că trebuie să mă descalț. Dar se pare că așa e în țările astea mai stricte din punct de vedere al securității. Și acum o să avem un zbor de aproape 4 ore până în Kuala Lumpur. O să mai pierdem încă 2 ore jumate din viață, că diferența de fus orar. Da. Da, că o să Sri Lanka, fie... da, Sri Lanka este era cu 3 ore jumate când am ajuns față de România, și acum se mai dau încă 2 ore jumate și o să fie 5 față de România, pentru că între timp s-a schimbat ora în Europa. Și o să zburăm cu AirAsia. Da, nu ne-au cântărit bagajele de mână. Da, ce bine a fost când ne-a cântărit. Inițial eram un pic așa, nu că stresat, dar ne gândeam că poate trebuie să mai scoatem și mai aruncăm ceva din bagajele de mână, pentru că ambele, adică bagajul care vine deasupra și bagajul care vine sub scaun, trebuie să aibă 7 kg. Și am avut un bagaj de cală, rucsacul mare al lui Laur, în care am pus toate chestiile mai grele, și avem bagajul meu carry-on, osprey-ul ăsta. Da, și osprey-ul meu. Și da, rucsacul lui mic de tură, de zi. Da, nu le-a cântărit din fericire, că probabil că se făcea vreo 7 kg din cauza sau datorită aparaturii și laptopuri și... Bagajul de cală trebuie să aibă până în 20 de kg și am avut 18. Da, așa am luat eu, era și cu 15 kg, dar diferența de preț era de $2. Și referitor la preț am dat aproape $300 pentru amândoi, cu un bagaj de cală inclus. Bine, asta oricum diferă, că prețurile la avioane sunt foarte variabile, adică nu e o regulă să fie așa tot timpul. Noi l-am luat înainte cu o lună jumate aproape, pentru că altfel se scumpea. Când ajungi în aeroport în Sri Lanka, te
primesc așa cu muzică relaxantă, cu liniște, aer condiționat și în momentul în care ai ieșit din aeroport se începe distracția. Da. Foarte multă energie, Da. foarte mulți șoferi de tuk-tuk care vin să Da, te plus ducă cu tuk-tuk-ul. când ieși din aeroport să sar toți pe tine, da. Deci, ce să zic, nu pot să zic că îmi pare rău că am stat 3 luni, a fost fain, dar nici nu-mi pare rău că plec. I-am urcat la undeva în spate, nu știu dacă mă auziți, dar măcar am loc la geam, poate reușesc să și văd ceva. Și ideea e că am prins loc fix lângă un călug. Suntem în Malezia! Gata, ce cauți tu? Am trecut de immigration și de toate cele și acum căutăm ieșirea. Am schimbat 5 dolari sau cât ai schimbat aici? 10 euro, că n-am pus mai puțin. N-ai putut? Nu. Da, 10 euro ca să avem de autobuz. În cazul în care nu se poate cu cardul, că aici unele se pot cu cardul, altele am înțeles că nu au ceva aplicații și noi încă nu avem aplicație și... Da, vrem să luăm autobuzul până la cazare și nu avem cardul lor de transport, așa că am schimbat 10 euro ca să putem plăti un bilet, dacă se poate plăti cu cash, aia o să vedem. Hai că ne mai scanează o dată. Încă o dată ne mai scanează. Mamă, deci dacă nu mi-a făcut la nervi. Am plecat din aeroport, unde deci ne-a rupt aeroportul ăla, efectiv ne-a rupt. E mall în aeroport. De ce îi facem mall în aeroport? Ok, înțeleg că trebuie să cheltui bani când ai scale, dar e foarte iurea, deci e pe mai multe etaje. Doamne, nici nu am orbecăit pe acolo jumătate de oră numai ca să putem ieși. Până la urmă am chemat un Grab, dar și acolo, dacă veniți în Malezia, instalați-vă Grab-ul dinainte, pentru că noi nu l-am avut și căutam net pe acolo prin aeroport. Poți să instalezi aplicația, nu mergea cu numărul de România, într-un final o mers, a fost ceva de Doamne ferește. Și acum am ajuns la cazare, dar a trebuit la o să demonstrez de 7 ori că suntem cazați aici și să arate 7 rezervări și video și ce mai trimis. Hai că încă mai trebuie să mai arăt ceva. Deci am arătat rezervarea, că nu vrea rezervare, că vrea mesajele de la proprietar. 7 coduri trebuie băgate, numai ca să intri în cazare. E un complex din ăla rezidențial, aproape de aeroport, unde am la cazare foarte departe. Deci mai stăm și la etajul 25 sau cât. Așa cred, după instrucțiuni. Ce zici tu? Noi astăzi toată ziua am stat doar în aeroport. Da. Adică bun, și în avion. Dar Doamne ferește, cum să stai atât în aeroport? Dar în mașina asta a fi atât de greu să nu ai informații despre un autobuz, dacă circulă sau nu. Plus,
Mă duceam să întreb oamenii și pe acolo, pe la magazine și ăștia care lucrează în aeroport, să-i întreb sau să-mi dea un pic de wireless ca să pot să chem un taxi, ceva. Și oamenii, la prima vedere, nu au fost așa primitori. Nu că nu primitori, că nu am avut Nu, treabă dar cu oamenii. mă expediau așa imediat, adică nu, din start, știi, nici măcar nu... Dar măcar cazarea arată bine. Stai că nici n-am văzut-o. Aici avem o bucătărioară. Și acolo un dormitor. De aici. Da. Hai că e drăguț. Ne-am luat cazare 2 nopți aici, lângă aeroport, pentru că altfel trebuia să traversăm tot orașul și încă nu știm cu ce mijloc de transport. Ne-am mai rezervat un apartament pentru aproape 3 săptămâni, dar e... Da, e aproape la vreo 20 km de aeroport. Aeroport, da, pentru că e dita mai orașul Kuala Lumpur. Deci acum suntem în Kuala Lumpur acum. Da, acum suntem aproape de aeroport. Suntem în Sepang. Dacă v-ați uitat la Formula 1, lângă circuitul de Formula 1. Da. Da. Haideți să mergem Și acum mergem să căutăm ceva de mâncare. Aici am ajuns noi noaptea trecută și suntem la etajul 25. E și o piscină, aici e un complex din asta rezidențial. Nici n-am știut că avem piscina asta, dar nici nu o să avem când să o folosim. Văd că oamenii noată, dar sunt îmbrăcați. Malezia e o țară musulmană. Și asta ce vedem aici e etajul 5. Deci nu e jos. Acolo mai e ceva complex rezidențial, în partea aia se mai construiește ceva. Și aeroportul e fix în față, printre blocurile astea două, în față de tot. Și zicea Lau că seara, acolo undeva, ar trebui să fie un night market. Să vedem dacă e ceva sau nu. Și acolo în depărtare mai e un complex rezidențial. Zona asta, practic, era pustie și a început să se construiască la periferia orașului. Da, am fost super obosiți aseară și din aeroport, pentru că sunt practic 2 terminale, adică 2 aeroporturi într-unul, e și mall, cum vă ziceam ieri. Noi ne descurcăm în general, dar aeroportul din Kuala Lumpur e ceva foarte întortocheat. Nu, asta e problema. Problema e că nu sunt clare informații. Adică iau acolo unde să te duci spre autobuz, spre tramvai, spre metrou, spre ce au acolo ca transport în comun. Doar că în momentul în care am întrebat la ghișeul de autobuze, că sunt autobuze care merg inclusiv în afara orașului, deci poți să mergi din aeroport direct în alte localități din împrejurim. Și am întrebat de autobuzul care ne interesa pe noi și mi-a spus să ies la ușă să aștept acolo. Și am stat o oră și ceva, cam așa. Și am tot întrebat, ba pe unul, ba pe altul, care eram angajați la aeroport. Și mai stai puțin, uite că vine la 7:10, s-a făcut 7:30, am întrebat, păi deja au plecat, păi dacă au plecat cum, că acolo am stat. Plus că oamenii erau foarte, cum să zic, interesați să... Te ajute. Da, adică era ceva de genul, ok, ți-am spus o informație așa în 2 secunde, gata, hai, du-te și te descurci tu, ca internet, ia un taxi și du-te, nu mai sta după autobuz. Poate că am simțit așa diferența pentru că am venit din Sri Lanka și acolo... Da, acolo dacă întrebai pe un om și dacă nu știa engleză, se ducea de mânuță și se ducea la autobuz sau, nu știu, la tren sau spunea de unde să-l iei. Suna un prieten care știe engleză și vrea că la telefon. Poate și de asta am simțit diferența asta de... Că e ca și când vii de la țară la capitală, știi? Cam așa o simți. Da. De acolo am venit la digitalizare și... Aplicație pentru orice. Da. Absolut pentru orice. Dar nu poți să faci nimic fără aplicație. Nu te urci în autobuz, teoretic n-ai voie fără aplicații. E gratuit sau pentru străini are o sumă așa modică, undeva la 1 leu, dar ai nevoie de aplicație, să o scanezi ca să urci în autobuz. Și cred că și aici încearcă să implementeze... Sistemul fără cash. Da. Adică toate plățile să fie făcute prin online sau aplicații sau Da, prin carduri. aeroport erau tot felul de afișe, cashless. Pentru a intra în Malaezia nu e nevoie de viză pentru cetățenii români. Există
un parteneriat între Guvernul României și cel din Malaezia. Asta nu se plătește nicio taxă, nu e nevoie nici de aplicat, trebuie doar completat un formular de intrare în țară. Se completează înainte cu 3 zile, mai repede de 3 zile nu se poate completa. Se poate face și în aeroport, sunt acolo ceva computere unde poți să introduci datele dacă n-ai făcut online. Deci nu e o problemă dacă ajungi pe aeroport și nu ai formularul respectiv și în bază de date te găsesc împreună cu pașaportul. Noi le aveam pe telefon, dar nu l-au cerut. Da, ne făceam griji chiar că o să trebuiască să-l printăm pe undeva, dar l-au găsit imediat după ce le-am dat pașaportul, l-au găsit în sistem. Și când intri la imigrări, se pune o ștampilă pe pașaport unde scrie câte zile ai voie să stai. Și pentru români e 90 de zile, adică 3 luni. Uneori se poate întâmpla să pune ștampila pe doar 30 de zile, dacă așa decide personalul de la emigrări, dar de obicei pe 90 de zile se pune ștampila, deci practic 3 luni de zile poți să stai ca cetățean român fără să plătești taxe de viză și fără alte documente sau fără alte formalități birocratice. Deci cam asta e destul de simplu de intrat în Malaezia, nu ne-au cerut bilet de ieșire, deși pe site-ul mai scrie că de obicei se cere, nu ne-au cerut dovada cazării, dovada fondurilor, nici asigurare de sănătate, că și acolo se menționează că uneori se cere. Ne-am pregătit toate astea, dar nu a fost nevoie decât de pașaport. Da, da. Spre surprinderea noastră, e foarte bună temperatura și aerul așa uscat, adică nu... Da, bine, chiar. nu aer uscat, dar nu e așa de umed cum era în Sri Lanka. Eu m-am așteptat să fie la fel. Da, chiar ok. Asta e blocul în care stăm, adică unul dintre ele. Am ieșit să vedem ce găsim în night market-ul ăsta, dacă e. Da, Nu nu prea știu am dacă- văzut mese sau... Hello. Nu? Poate trebuie să vin noaptea pe la Poate. 11, 12, nu acum. Am mai 8 ceasul. Aproape. Am văzut că vând mult de asta, cum îi zice, Dorian. durian, da. Uite, deci practic aici, acolo sus e parcarea. Asta e parcarea. Așa, acolo e piscina, Da, de, deci de la etajul 5, că de la ok. etajul, de la, de la parter până la etajul 5 e parcare. da. Până acum e cel mai înalt etaj la care am stat. Da, n-am stat niciodată. Am stat la etajul 17 când eram în Batumi, dar la 25 niciodată. Aici, asta e zona cu night market, dar nu e foarte aglomerat, poate și din cauza că e timpul săptămânii. Hello! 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 Hi! De vede lumea cu camera, te salută. Până acum nu ne-a băgat nimeni în seamă. Da, da. Până acum treceai pe stradă și dacă salutai tu, nu prea te salutau, dar când ești cu camera în mână, Devine îți fac cu mâna. interesant. Da. Pe cazarea pe care ați văzut-o, plătim, cât am zis? Păi cazarea în sine e undeva la 80 de lei pe noapte, dar se adaugă taxa de curățenie, taxa de turist sau de străin sau de vizitator, cum să zic, pe care am introdus-o destul de recent, în 2023, și nu e chiar mică taxa respectivă, e 10 lei pe zi. La hotel am înțeles că ar fi 10 lei pe zi de persoană, la apartamente e 10 lei pe apartament, deci se împarte la 2 persoane dacă sunt 2 persoane sau pe tot apartamentul. Deci înseamnă cam 2 euro pe zi. Înseamnă undeva la 60 de dolari pe lună, de euro. Deci pe lângă taxa de cazare, ai taxa de Airbnb, care înseamnă iar 50 de dolari, deci undeva la 150 de euro sau dolari pe lună înseamnă doar taxe de curățenie, pentru că la toate cazările am văzut-o. Și din ce ne-am gândit noi, e mai convenabil să stai pe o perioadă mai lungă în același loc. Da, da, pe am văzut Ca că au reduceri la Da. apartamente cu 45%, dacă stai o lună. Da, deci o să ne mutăm, mai avem în noaptea asta Da. și ziua următoare ne mutăm la celălalt apartament, mai în oraș, că aici suntem practic lângă aeroport și acolo o să stăm 3 săptămâni. Și acum, de la cazarea asta, o să ne teleportăm la cealaltă cazare. Am luat un Grab până aici. Aveam și varianta cu un tren, tramvai.
Biletul de persoană era undeva la 15 lei, deci am fi dat împreună 30 de lei, dar ne-ar fi lăsat la 9 km de cazare, deci ar mai fi trebuit să mai luăm ceva. Așa că am preferat să-l dăm pe un taxi 40 de lei. Mai puțin un pic. Un ringgit înseamnă cam... 95 de bani. Da. 95 de... 0,95 ron. Eu rotunjesc așa și calculez cam 1 la 1. Mi-e mai ușor. Când văd prețul 10, mă gândesc la 10 lei, e ok. Da. Și era 39 în aplicație, deci da, probabil că vine undeva la 36 de lei. Da, am mers aproape 45 de minute cu mașina, fără să fie trafic, pentru că a fost foarte lejer traficul, la ora 11-12 și... Da, am mers în jur de 25 de kilometri. Da. Deci 36 de lei e ok. Bine, am trecut pe lângă stații de alimentare Petronas și am văzut că litru de benzină era 3,50 lei. Cred că benzină, da, 3,50 sau invers. Motorina 2,60, 2 lei, erau 3 prețuri, 3,50, 2,60 și 2 lei și un pic. Suntem tot într-un complex din ăsta rezidențial. Nu că am fi ținut noi neapărat să stăm în dinastia, doar că așa sunt majoritatea Airbnb-urilor pe care le găsim. Așa arată. Avem un open space. E o bucătărie, acolo e patul. Asta e o zonă în care stai să te uiți la televizor, deși am văzut că se rotește ăsta. Se mută televizorul aici. Aici un balcon în care avem mașina de spălat. Suntem la etajul 28. Nu avem cine știe ce priveliște, doar un alt bloc foarte înalt. Și plătim aici 95 de lei pe noapte. Și aici ne aflăm în zona centrală din Kuala Lumpur, suntem tot într-o suburbie a capitalei și de aici va trebui să luăm ceva transport în comun ca să ajungem în zona centrală. Pentru că e foarte întins orașul, deși capitala propriu-zisă are doar 1,7 milioane de locuitori, toată zona metropolitană are aproape 8. Sunt tot felul de facilități pe aici. Mai și spațiu de stat afară, piscină, sale de fitness, teren de basket, loc de joacă pentru copii. Am văzut și o bibliotecă și e drăguț amenajat. E gândit în așa fel încât nici să nu mai ai nevoie să ieși. Deci noi stăm la etajul 28 și aici suntem la etajul 11. Și dacă e să vorbim de priveliște, într-o parte vezi reprezentanții auto și în alta vezi blocurile astea vechi. Că există și din astea. Da, blocuri cu 4 etaje, da. Și mai în față acolo sunt cu 12 etaje. Ce e ciudat, dacă vă uitați la blocurile astea, la fiecare balcon sau geam au gratii. Chiar și la etajul 4. Dar practic nu e un balcon, e un geam care are gratile așa în exterior. Dacă te vezi că nu poți să stai doar pentru haine sau doar, nu știu la care e scopul, au gratile așa în exterior cumva. Și la noi, la apartament, ați văzut cum avem intrare, adică prima dată ai un rând de gratii pe care îl deschizi cu cheia sau cu lacăt și după ai ușa de intrare în apartament și așa sunt construite toate. Da, nu știu chiar toate au, dar majoritatea au. Păi ele de la etajul nostru au toate. Deci nu știu de ce e așa de securizat totul. Am căutat pe internet un studio din asta, cum avem noi, costă cam 50.000 de euro. 55.000. 55.000, da. Am făcut noi conversia. Da, ceea ce nu mi se pare foarte mult. Nu mi se pare mult raportat la piața imobiliară din România, că așa... Din România și din alte părți. Pentru că, Kuala Lumpur e una dintre cele mai bune, ok, nu e în centru, e la vreo 8-10 km de zona centrală. Da, nu suntem în centru. Stau foarte mulți
cum să le zic, oameni care lucrează aici, care au venit în alte țări și lucrează aici. De când am venit, eu nu îmi dau seama cum arată malezienii, cum au trăsăturile ei, cei de aici. Pentru că vedem chinezi, indieni, filipinezi, sunt foarte amestecați, mai ales în genul ăsta de complex rezidențial. În lift vedem tot felul de naționalități, cei mai mulți sunt chinezi, coreeni, nu știu să-i deosebesc, ideea e că sunt din asiatici. Ce am observat în Malaysia, la blocuri și la apartamentele în complexul în care suntem noi, e faptul că lipsește numărul 4, cifra 4 de la etaje și de la apartamente. Și în loc, de exemplu, de etajul 40, e 39A. Și în loc de 13, e 13A. Pentru că... în loc de 4 e 3A? Da. Și asta pentru că în cultura chineză și cultura din zona Indochina și Asia de Sud și de Sud-Est, cifra 4 se pronunță exact ca și cuvântul moarte. Și pentru a nu atrage cumva energia acestui cuvânt în zona locuințelor, ei evită să folosească cifra 4 la apartamente și la etaj. Deci, practic, la spațiile de locuit. Un lucru care nu prea ne place aici e că, cel puțin în zona asta unde stăm, nu prea sunt trotuare. Adică sunt așa pe porțiuni. Acolo undeva e un pasaj care trece peste autostradă, că practic e o porțiune de autostradă. Și trotuarul e doar până acolo, în zona pasajului. Abia așteptăm să vedem cum e în zona centrală, pentru că din ce am văzut până acum, în zona complexurilor rezidențiale e gândit totul mai mult pentru 4 roți, adică pentru 2 picioare nu prea. Da, sau 2 roți, că au și ei da, au și scutere, da. Și din bloc ieșim prin parcare, trebuie să traversăm toată parcarea. Deci, asta zic, că e totul gândit ca să-ți iei mașina, să duci unde ai treabă, să vii înapoi și cam atât. Nu mai ești pe jos, că n-ai de ce să ieși pe jos, nu? Deși noi acum mergem la 200 de metri după ce am ieșit din bloc ca să ajungem la un supermarket. Și azi vorbeam cu Lau, oamenii ăștia nu merg și pe jos să-și facă cumpărăturile, că 200 de metri. Mai am văzut așa în zona asta, că aici sunt niște blocuri mai mici și am mai văzut oameni așa ieșind în magazin, mergând pe jos, dar foarte puțin, adică foarte puțin. Nu prea vezi oameni pe jos, da. Și să ne uităm și la niște prețuri. De exemplu, un litru de lapte, ăsta e la ofertă. Un ringhit din ăsta e cam 90 de bani, deci eu îl pun cam în leu, hai să zicem în 5 lei 50, 5 lei 20, 5 lei, cam așa ar veni un litru de lapte. Asta e la ofertă, că în general e 8 lei. Că nu știu dacă e lapte din... Ei am mult lapte din Noua Zeelandă și Australia. Și nu tot... Asta cred că e de la ei, da. Cred că e din Malaysia, 5 de 90, deci... Deci am văzut foarte mult lapte degresat și iaurturi degresate și totul degresat și brânză feta, doar de astea vă ziceam că sunt tot felul de băuturi cu iaurt, că ăsta nu e iaurt. E fat free și dacă îl guști așa, un lapte lung cu gust de fructe. Zer cu... nu, lapte nu mai e. Da, un fel de zer cu gust de fructe, da. Uite, există și la bizon din ăla mare. Da, da. Și e ieftin, ăla e 6 lei. Păi nu, ce? Niște gust de fructe cu niște apă de la lapte. Nu sănătoase. Și mai găsești și iaurturi de astea care sunt normale. Asta, atât, da. Ăla e singur, restul toate sunt fără... Fără grăsime? Da, Da, am vrut uite, să iau... fet și ăsta. Da, am vrut să iau iaurt fără fructe, care să fie gras și nu este. Și ăsta? Bine, ăsta e cu fructe. Dar nu e din ăla normal. Bă, asta cred că da, că nu scrie pe el. Dar asta e de înghețată, cred că, uite că ți arată că bagi... Păi nu, zice că poți face și Da, da. înghețată. E Da, sugestie de făcut prezentare. În Noua Zeelandă, de-aia e gras. Păi cam toate lactatele astea care sunt grase vin din Noua Zeelandă aici. Tot felul de soiuri de tofu. Dar chiar și pastă. Da, Sau cred așa că e ceva. pastă de tofu. Asta e foarte ieftină. E un leu, cam nici un leu. 80 de bani e
tubul. Da, și unul din ăsta care se prepară, se gătește cam 3-4 lei. Există și la 2,60 lei. Și asta negru nici nu știu ce e. Acum sunt urmat de Chestii noi pe preparate. care nu le știm. Ulei, uite, tot felul de uleiuri. Ulei de muștar, de porumb, de floarea soarelui, de soia. Uite, asta, de exemplu, de floarea soarelui costă 45 de ringhiți. Cam 40 de lei. 3 kg. 3? Da. N-are 5. A, 3, da. Mi se pare că e bidon de 5. Nu, cam 15 lei, nu chiar, acolo, 14 lei litru de ulei, asta e de porumb, nu de floare. Da, da. Mi se pare că sunt mai ieftine prețurile la mâncare decât în Sri Lanka, la unele. Am și aici, ai produs aici. Există o zonă, Zona Cameron Highland, adică zona dealurilor Cameron. Și acolo sunt multe plantații de ceai și e destul de ieftin ceaiul. da, mult mai ieftin decât în Sri Lanka. Nu e așa amar, în primul rând. Da, nu e la fel de amar ca cel de Ceylon, da. Este și din ăsta brandul Da, cel uite, mai Dilmah, renumit. da, asta e cel mai mare exportator de ceai Da, ambalat. E interesant că e mai ieftin decât în Sri Lanka. Deci aici e cam 9 lei pachetul. Și în Sri Lanka am găsit pachetul ăsta mare de... Oh, nu, mic, pachetul mic l-am găsit. De ăsta. Asta a fost, Da. da, da. Și era undeva la 13 lei în Sri Lanka, 14 lei. Și aici ciudat, asta, nu? da, și aici asta mare e 9 lei. Deci ăsta e cel mai mare exportator de ceai din Sri Lanka, Dilmah, de ceai ambalat, pentru că restul fabricilor exportă ceai așa, la cantități mari. Către Lipton, către alte companii și acolo se ambalează. Deci Lipton e scump. 100 de bucăți cu undeva la 4 dolari, 50. Da, mai ieftin și ca în România. Și alte fel de conserve, de pește, de sardine. Uite, de exemplu, sardinele astea sunt cam 8 lei. Au făcut o conservă de 420 de grame. Și ouăle au preț ok. Da, cam 80 de bani, bucata, chiar și mai ieftin. Astea sunt câte bucăți? 15 cu 12 lei, de 11 lei. Deci, cam așa 80 de bani vine. Dar nu există carton de asta cu 15 ouă, nu prea am văzut. Nu, cu 20 mai erau. Da, nu scumpe ouăle, așa, sunt și destul de mari. Și am foarte multe produse congelate. O grămadă de tipuri de pește și O grămadă de Pui și- semi-preparate, da. astea sunt interesante. Așa un fel de... Dumplings. Da, un fel de... ei zic că-s bani, adică Chiflă. chiflă, că e foarte, a luat destul de pufos. Așa, Păi și asta se mai coace sau? da, se coace. Ce pastre, vezi, ce patiserie. Ah, ok, deci faci un fel de... Da, le poți face la cuptor și sunt umplute cu tot felul de chestii destul de dubioase așa pentru noi, adică n-am mâncat. Da, era una cu chili și cu nu știu ce fruct, că nu mi-era seama. Asta e cu pește, de exemplu. Da, și astea par dubioase tare. Era de orez, rice bowl și Da. cu susan negru în interior. Uite, și rotii astea le găseam și în Sri Lanka. Și aici sunt o grămadă de tipuri de orez. La sac de 5 kg. La sac de 5 kg, uite, ăsta costă cam 24 de lei. Da, deci vinde vreo aproape 5 lei kilogramul. Aproape, cam $1 kilogramul. Nu e chiar așa ieftin. Dacă te Deci gândești sunt aici. din mai multe zone, au și din India. Vezi, uite, pe ăsta scrie Taj Mahal, deci clar din India. Uite, înghețată, o caserolă din aia de 1,5 kg. Da, 8 lei. Da, Bun. Și Nestle? da, nu sunt scumpe. Mai puțin de 8 lei. Uite și aia, cred că e de la Algida.
Da, nu are alt nume aici. 11 lei, da, aici se numește altfel, dar locul Walls. e ăla de la Zida. Walls se numește. Apa e mult mai ieftină decât în Sri Lanka. Nu chiar mult, da? Uite, dar uite, sticla asta e 1 leu. Da, și are 1,5. În Sri Lanka cât dădeam pe asta? Cam 1,80 lei. Da, deci aproape dublu. Da, Este Fanta de căpșuni la noi? nu știu. Nu mi-amintesc. Da, Uite, băut o dosă Fanta din de- asta e cam 1,60 lei. Da, vom fata de 20 de ani. Pe 20 de ani? Vrăjală. Nu, serios. Uite și Fusti. Dar nu Deci au și mai branduri. avem sucuri acidulate de mulți ani, dar nu de 20 de ani cum zice la o... Uite, Dilmah din ăsta la sticlă. Da, mai ce Fel ai? de Ice Tea. Ice Tea e, da. Da. Nu știam că există. Uite, Coca-Cola de vanilie. Asta nu știu dacă este la noi. 4 ringgit 20. Ce cât numai ciudățenii pe aici. Deci asta e un fel de budincă făcută din zahăr, suc de fructe, apă și zice lipici sau glu. Din ăla. Eatable glue, mâncabil. Da, adică Deci mănânci astea și ți s-au Și lipit colorant. mațele în tine. și aici sunt pireuri, adică budincă de fructe. Da, și cât la sută fruct are? Acum cât vrei să aibă? Nu scrie, dai seama că nu scrie cât are la asta fructe. Are multe euri, Dar toate au multe ori. dar la mâncarea asta cu fructe. Au ceva pireu probabil. Tot felul de jeleuri. Da, asta aici chiar sunt multe jeleuri și Uite, gummy pizza. uite alte jeleuri. Am tot budincă. De la Andreea. Nu. Deci ce mi se pare mie ciudat e că găsești monoglutamate de sodiu la pungă. Da. Adică noi încercam și și ai mei acasă, nu mai foloseau Vegeta care are monoglutamat de sodiu și ăștia își iau plic și îl pun în mâncare. Nu știu, este și la pungă mare. Uite și ăsta e tot monoglutamat de sodiu. Da, zice că pentru adacul mâncărurilor. Pentru intensificarea gustului, cred. Uite, pasta de tamarind. Ah, Asta da, e ieftină, de 1 leu. da, wow. Dar chiar e pastă, moale așa. Da. Și nu mai are nici semințele, cred, sau? Ba, are semințele. Are, dar nu sunt foarte mari, mari. Da. Și acolo jos, uite, este restul de la expandat. Da, da. Și ce faci oare cu el? Poți să facem ciocolată. A, da, nu m-am gândit la asta. Ciocolată e casă. Da, și pui de asta. Da. Da. Uite, murături. Astea nu mai scumpe. Borcanul ăsta e cam 14 lei. Și tot raionul ăsta e plin cu supe instant și noodle și instant și supe la plic, cum vreți să le ziceți. La Bax. Uite câte feluri de mango. 1, 2, 3, 4 feluri de mango. 5 lei, 8 lei, 9 lei kilogram. Uite, dragon fruit, asta e 10 lei kilogram. Uite, ananasul. 3,80 bucata. Banane, aici nu mai găsim din alea mici ca în Sri Lanka. Din supermarket am ieșit direct într-un night market. Orez. Asta la borcan nu știu ce e. Asta cred că e un fel de churros. Suc de mango. Tot felul de chestii pe băr. Astea sunt alte jeleuri. Oh, hello. Come in, come in.
Hello. Hi. Tare dubios arată astea. Așa au arătat primele noastre zile în Malaysia. Da, zile în care am luat contact cu o țară nouă pentru noi și în primele zile am vrut să ne acomodăm un pic cu oamenii, cu locurile și cu prețurile. Da, pentru că dacă stai pe termen un pic mai lung, vrei să știi cam care e costul vieții, ca să știi cum îți faci planul, bugetul și așa mai departe. Da, și să știm, că avem anumite Da. tipuri de produse pe care le putem găti sau avem anumite tipuri de mâncare pe care le găsim în oraș. Da, pentru că aici am găsit mai multe variante Da. de produse cu care să gătim. În Sri Lanka nu aveam așa de multe variante, nu erau așa supermarketuri mari, nu aveam atâtea feluri de... Asta și din cauza sau datorită influenței din zona arabă, cumva, pentru că sunt produse care specifice lor. Am găsit Iran, de exemplu, Da, lipii. Iran, lipii. Da, și au un preț foarte ok, adică noi cum am fost în Turcia mai mult timp, atunci deja, sau în Egipt, în trecut ne e ușor să găsim produsele astea și să le folosim. Cumva e o combinație așa între mâncăruri din zona arabă cu mâncăruri asiatice. Da. Da, că sunt multe și din zona thailandeză și... Citeam că sunt și foarte mulți chinezi și indieni aici. Deci de asta găsești cumva și roti, Da. care sunt specifice în zona India, Sri Lanka și de asta găsești tot felul de produse de astea chinezești. Încheiem aici acest vlog. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare.